cu toții iubim șampania, să nu mai fim ipocriți, ne place șampania și evident că îți place ziua, să-ți începi ziua cu un pahar de șampanie. Eu pe weekend acasă sunt așa un fel de cetățean turmentat de dimineață de la ora 8. Da, frate, șampania asta, am ajuns la vârstă, îmi permit, efectiv, îmi permit ca la 59 de ani, 60, așa, să beau un pahar de șampanie. Ce o să fie? Ghinion. Wines of Romania Podcast. Bine ați venit la un nou episod al podcastului Wines of Romania. Astăzi o am invitat alături de mine pe Carmen Savu, coproprietar Parma Food Group Distribution, și vom vorbi despre vinuri românești, dar și vinuri care completează foarte bine oferta pe care producătorii din România o oferă. Carmen, bine ai venit! Bună ziua, mulțumesc pentru invitație, onorată și măgulită. Nu sunt... da. Carmen, pentru mine și pentru foarte mulți prieteni și cunoștințe pe care eu le am, ești o persoană de mare referință pentru industria Horeca din România și nu o spun nici să te laud, nici să te măgulesc, așa cum ai spus tu mai devreme, și pe de altă parte sunt multe premii și recunoașteri pe care deja le-ai primit în acest capitol. Ce înseamnă să fii o persoană de succes în industria Horeca din România? Mulțumesc! Este greu și, ok, eu ies în față, dar trebuie să recunoaște că alături de mine este o întreagă echipă. Adică alături de mine sunt 200 de oameni aproximativ pe București. E adevărat, eu sunt cea care, Parma Food, Carmen Savu, da, sunt cei 200 de oameni care muncim împreună. Adică succesul meu este totodată și succesul lor. Și e greu pentru că eu sunt foarte vocală, sunt foarte colerică, dar îmi asum toată această atitudine, mi-o asum, este asumată pentru soțul meu. E foarte greu, dar asta e ghinion, știa când s-a căsătorit cu mine cine sunt. Este o, să zic, și o poveste de succes, pentru că deja un business de familie este greu, cu atât mai mult cu cât de 30 de ani, 31 de ani sunteți în piață și succesul este într-o continuă evoluție. Ați început cu importuri de santal, îmi ziceai? Da, așa am început în anii 91. Soțul are viziunea de business, el este creierul, artizanul, eu sunt așa, să zicem că motorul. Cu importul de santal, ulterior ne-am dezvoltat și ne tot dezvoltăm în continuare. Nu știu, e bine, e rău, eu zic că e bine. Câte produse sau câți producători aveți în portofoliu astăzi? Producători români de vin, aproximativ 30. Produse sunt undeva la 6.000 de articole care avem în portofoliu. Import și distribuție. Deci e foarte greu, este al naibii de greu. Și de ce ești în continuare în acest domeniu? Pentru că îmi place, pentru că e adrenalină, pentru că dacă ar fi să iau de la capăt, îți spun, aș face același lucru. Distribuție. De ce? Adrenalină. Cunoști oameni frumoși, cunoști oameni răi, te cerți, te ameninți. Deci treci prin toate etapele în distribuție. Cine nu recunoaște dintre distribuitori este un mare ipocrit. Asta facem zi de zi. Hai să fim serioși. Îmi asum. Am ieșit cu portavocea pe stradă. Da, ca să încasez banii. O am și acum acasă, am fost pe canale. Da, îmi asum. Ce înseamnă să lucrezi sau care este diferența între a lucra cu un producător de vinuri din România și cu unul din Italia sau Franța sau în alte țări? Mamă, ce întrebări grele, pentru că se vor supăra. Chiar acum sunt într-un mic așa, să zicem, scandal. De luni iau pe câțiva producători români, pac, îi tăvălesc puțin, cum ar zice domnul Becali, un contemporan. Ce înseamnă cu producătorii români? Producătorii români puțini sunt toleranți, puțin înțeleg business-ul. În perioada pandemică, în perioada de pandemie, aș fi ipocrită să spun, mult mai aproape de noi au fost producătorii sau, să zicem, partenerii străini, la noi fiind, cred că 80% Italia. Ne-au ajutat începând, ei fiind puțin înaintea noastră și ne-au ajutat extraordinar de mult cu informație, cu stocuri, deci au fost mult mai aproape. Avem producători români în portofoliul firmei pe care o reprezint,
care au greșit de 2 ori față de, nu numai de mine, față de toți distribuitorii, eu mă refer acum la mine. Deci a 3-a oară nu vor mai avea ocazia să mai greșească. Carmen, care e treaba cu vinul la pahar în restaurantele din România? Să nu te întreb de adaosuri și de dificultatea sau ușurința de a lista un vin în România. Eu personal și colegii mei ne luptăm, efectiv este o luptă continuă, încerc să-l convingi pe manager, pe proprietar. Omule, pune vinul la pahar, pentru că dacă faci un calcul, cât este sticla, cât este paharul, consumul, încerc să le explici. Nu ne ajută nici legislația, apropo de pahar, să avem o zi minunată cu o minunată șampanie, că tot ne plac bulele, da? Nu ne ajută nici legislația, pentru că suntem în comunitatea europeană, dar nu ne supunem legilor europene, acelea de a bea un pahar de vin la masa de prânz sau la dimineața, la un mic dejun. Dar să ne întoarcem, este greu de convins, oricum mare parte dintre reprezentanții restaurantelor au înțeles să nu mai folosească bag-in-box și să treacă la vinul la sticlă. Deci oricum este un mare pas înainte. Nu spun asta în detrimentul celor care fac bag-in-box, dar totuși calitatea vinului. Dar este greu pentru că e greu. Ce înseamnă să listezi un vin în România? Am fost mai... Să mă cer cu toată lumea. Eu sunt foarte pornită, acum vreo 6 ani. Ne ajută șampania. Ne ajută șampania. Da, așa, ești bine dispusă. Acum vreo 6 ani am întrerupt brusc colaborarea cu un producător de vin care acum este pe val, datorită faptului că arunca în piață niște taxe de listare de astea de câteva sute de euro, care erau contrar principiilor mele. Între timp m-am maturizat, ca să zic, și dacă, domnule, omul e dispus să dea, până la urmă prostie ăla care dă, nu ăla care cere. Scuze-mă, că toți suntem cu șampania franțuzească. Da, deci cam asta este. Nu sunt de acord și nu voi interveni niciodată de ce trebuie ca la un anumit restaurant, nu dau nume X, Y, Z, care este el, să dai 100 de euro, 200 de euro, 500 de euro pentru a lista vinurile. Oameni buni, dacă aceste taxe ori să mă urască, nu or să mai lucreze cu mine, ei, și asta este, ghinion. Dacă n-ai dat nume și nici nu o să dai așa, că nu e problemă. S-ar reflecta în prețul vinului la pahar. Adică hai să fie mai ușor, mai ieftin vinul, să generăm consumuri. Dom'le, dacă ți-ai da un discount mai mare, hai să facem prețul pe pahar, să facem un business pe termen lung. Deci e mult de vorbă, nu înțeleg. Poate nu înțeleg că nu am hai să luăm altfel. Să venim și cu poate ceva pozitiv. Tu ai o viziune extraordinară, 30 de ani, să nu zic 31, într-o lume nouă a vinului, din punct de vedere a comerțului, a culturii, a consumatorului, din punct de vedere a educației. Senzațional ceea ce ai putea să oferi ca informație. Cum a evoluat industria vinului din România din perspectiva nu doar a calității, dar a consumatorului, a educației? Clar suntem pe un trend ascendent. Sincer să fiu, nu m-am uitat la date, că să stau să fac statistici, să iau statistici, să caut pe net cât la sută am crescut. Uneori este relevant, areori o văd din piață. Bănuiesc că și cifrele spun acolo cât este. Repet iarăși, nu te gratulez, dar ceea ce faci tu, ce faceți voi, ce fac și alții, cu toate evenimentele dedicate promovării vinurilor, au un foarte mare impact și eu sunt mândră că am fost foarte surprins, plăcută să văd tineri, când spun tineri, generația, nu știu, Z, că millennium suntem noi Z, nu mai știu, Y, care ori mai fie ei acum, care vin la evenimente, care consumă vin în restaurante. Adică ăsta este meritul al vostru, cei care faceți evenimente, târguri, festival, expoziții, ce mai sunt, meritul totodată al nostru și al producătorilor, care împreună încercăm să dezvoltăm această industrie. Oricum, suntem pe un trend ascendent, clar, categoric. Dacă tot vorbim de trenduri, care sunt vinurile care au cea mai mare evoluție din punct de vedere a vânzărilor? Ce se consumă astăzi? Categoric alb și roze. Rozeul este pe maxim val. Iar eu
e o chestie foarte ciudată, pentru că, ok, mergi în afară, se folosesc foarte mult bulele. Prosecco, șampanie, cremant, Franța, Spania, ce au ei, da. La noi se folosesc, dar la noi vinul alb și rozeu. Rozeul încă nu și-a atins, din punctul meu de vedere, al vânzătorului și al cifrelor pe care le am pe vinuri românești, spun acum și în Franța. Rozeul nu este pe maxim val, deci are potențial. Deci mai poate încă să crească? Mai poate. Văd acum că vin din spate, se încearcă timid, evident, a se face mici cocktailuri, măcar unul, cel puțin cu vin liniștit. Deci toată lumea încearcă să reinventeze, să revigoreze industria. Ce-mi spui de soiurile autohtone? Importanța lor, sau faci vreo diferență atunci când, nu știu, în vânzări, în comunicare, în marketing, în selecția pe care o faci atunci când listezi un nou producător, iei în considerare dacă are și soiuri autohtone sau care sunt elementele care diferențiază din perspectiva ta, unui distribuitor? Din perspectiva distribuitorului, când e pe cineva în portofoliu spre distribuție, noi avem alte criterii. Asta da, adică alte criterii de la, cum să spun, cât de solidă este respectiva cramă, cât de dornici sunt proprietarii de a investi în piață și ne întoarcem la educație, la degustări, că nu înseamnă pui un vin pe meniu, îl lăsăm aici, ce bine am dat taxele. Nu, trebuie să faci degustări, să explici, Deci, de disponibilitatea producătorului. Soiuri autohtone cu toții, iar cine nu recunoaște, iară spune, este ipocrit, vă spun, feteasca neagră. Ne place, nu place, o iubim. Este prietenoasă, este așa, te învăluie, e ca un fel de catifea, așa, știi? Asta este pe roșu. Normal. Că mai sunt cele autohtone, ghihară, nu știu care. Normal. Da. Simt nevoia să spunem celor care ne urmăresc sau ne ascultă povestea acestei sticle roșii, acestei șampanii îmbrăcate în rochia asta roșie atât de frumoasă. De ce e aici? Având în vedere că vorbim de ce e aici? De vinuri românești. Poți să adaug și eu ceva dacă vrei, Carmen. Ai 30 de producători, dacă ai fi adus un vin, pentru ca să știe și cei care ne ascultă, ne urmăresc, te-am rugat să aduci un vin care ți-e drag ție sau cu care vrea să-ți începi ziua astăzi, astfel încât să avem un partener de dialog. Și ca să nu se supere nimeni dintre cei 30 de producători. Politică, am avut și eu de la cine să învăț, m-am maturizat între timp. Dar ca să fim și sinceri, zi, care este povestea sau împărtășește-o și cu cei care ne ascultă? Da, e iară spus de mult și aici tu ești specialista pe șampanie. Ne-am dorit tot timpul să avem în portofoliu firmei o șampanie. Nu spumant. Este singura șampanie pe care voi aveți în portofoliu. Care o importăm noi. Sigur că da, de import. Da. Va fi portofoliul singura de import. Și unica. Da. Avem spumante, cremante, Franciacorta, dar șampanie. Hai să ne fim sinceri, cu toții iubim șampania, să nu mai fim ipocriți. Ne place șampania și evident că îți place ziua, să-ți începi ziua cu un pahar de șampanie. Eu pe weekend acasă sunt așa, un fel de cetățean turmentat de dimineață de la ora 8. Frate, șampania asta, am ajuns la vârstă, îmi permit ca la 59 de ani, 60, așa, să beau un pahar de șampanie. Ce o să fie? Ghinion. Mulțumesc înainte, Carmen. Mulțumesc foarte mult. E o șampanie bună, e frumoasă, arată sticla. Am adus-o și când aveam altă sticlă în congelator. Dă și bine, știi, adică... Da, dă și bine în poză, dar e o șampanie bună. Este foarte bună, trebuie să recunosc. Nu-i comercială, dar nici nu ne dorim să fie o șampanie. Și apropo, ce înseamnă comercială? Nu vreau să dau nume, stai că n-am terminat aici, că varianta lor de lux a fost cea mai bună șampanie, este încă cea mai bună șampanie a anului, Rare 2006. Deci, nu întâmplător am ales-o. Ce înseamnă șampanie comercială? Nu dau nume. Nu doar șampanie. Ce înseamnă un vin comercial? Păi, cum ar zice mama mea din satul Cotești, care îl vezi pe toate gardurile, fă mămică. Salutăm pe mama. O salut pe mama mea, care n-are smartphone să se uite. Cam asta înseamnă comercial, adică nu, să fim, da. Păi vorbim acum de șampanie, o vezi de multe ori, da, e un anumit brand de șampanie super mega comercial, dar
prefer să bei un prosecco sau un creman decât să bei șampania. Hai să fim serioși. Vă iubesc, dragilor, dar voi știți despre cine vorbesc. O să-mi iau bip, bip, bip. Vor asculta podcastul, da? Nu din partea noastră. Promitem să nu tăiem nimic, să nu eliminăm nimic la montaj. Ce părere ai de asocierile culinare cu vinul? Tu ai și mâncare în portofoliul tău. Nu mai mă ia, că nu se fac. Există... Nu! Va exista? Avem un bucătar celebru în România, dragilor. Celebru că apare mult pe media. Da? Da, n-au nicio legătură. Din păcate, încearcă unul dintre ei, încearcă câțiva, dar unul apare la televizor, nu ăla de care v-am spus înainte, și încearcă să facă niște asocieri culinare, dar, din păcate, și o spun cu toată dragostea, puțini dintre cei care sunt șefi, executiv șef, ce-or mai fie, că e plină lumea de șef și țara românească, șef, master șef, top șef, ce-or mai fie ei, nu se pricep la vin. Spun așa, în genere. Sunt câțiva, putem să-i aici, care... Așa e. E o doamnă care așa, dar doamna aia n-apare la televizor. Deci dacă n-apare la televizor, nu e luată în seamă. Care lucrează la un wine bar și face asocieri culinare, care chiar se pricepe. Ce sfaturi ai da unui iubitor de vinuri care are în plan să construiască, să-și deschidă, să-și facă o cramă? Pentru că nu este suficient, și îți spun și de ce te întreb acest lucru, pentru că nu este suficientă pasiunea, pentru că nu este suficientă disponibilitatea economică, e nevoie de ceva mai mult decât atât. Partea comercială și abordarea pe care tu o ai atât față de parteneri, cât și față de consumatori este extrem de importantă. Ce sfaturi le-ai dat tu? Să-și ia un enolog. În primul rând, să nu se apuce să fie ei vinificator, director de vânzări, logistician, directorul cramei, omul care... Nu. De aceea sunt meserile pe lumea asta. Ei fac și marketing, ei fac tot. Nu. Vinificatorul, ăsta e rolul lui. De-aia a făcut școală, de-aia se pricepe. Deci, în afară asta, să-și ia oameni, dacă nu-și permite, să nu-și facă nicio cramă. Dacă își permite, și să înțeleagă și să învețe, să fie ascultător și să-și facă o echipă de top. Pentru că dacă o luăm puțin în istorie și iară ar trebui să stăm aici 3 zile și 3 nopți și să vedem puțin anumite crame care s-au reinventat unele de 2, de 3 ori, pentru că nu și-au găsit oamenii potriviți, au crezut că ei le pot face pe toate, nu se pot face asta. N-ai cum să le faci tu pe toate odată. Să înțelegeți, dragilor producători, că nu banul înseamnă tot întotdeauna. Ok, are o pondere foarte mare. Dar și să participe, să fie deschiși, să instruiască piața, să vină la evenimente, să vină la târguri, să vină la... Eu când aud, este scump standul. Păi, oameni buni, e scump cu ce? Referitor, e scump că dacă îți dau mașina jos și schimbi cauciucul de la mașină, o să vezi că acea roată, acel cauciuc este mai ieftin decât o participare la târg. Deci despre ce vorbim? Și altă chestie. Nu merg. Eu m-am apucat de vinuri târziu, eu personal, eu ca firma, da. Și mergeam foarte mult la târguri internaționale, unde ne place, nu ne place, te mai deștepți, mai vezi ce se poate, care-s gusturile, care e Africa, care e lumea nouă, care e Chile, care e Franța, chinezii, de ce fac chinezii. Băi, eu n-am văzut foarte puțini producători români la nivel de proprietari de cramă, și pe aici îi numărăm pe deget la mână, care să meargă la târguri internaționale. Nu merg la târguri, duceți-vă să meargă în vizite la crame afară. Să vezi, nu inventăm noi apa caldă, niciodată nu o să noi, ca și țară, îmi iubesc țara. Dar nu poți să te compari cu unul care face vin de 600 de ani, de 700 de ani. Deci, n-ai cum. Categoric ai ceva de învățat de la ei. Așa este. Da, adică, hai să fim open mind, așa, băi, și eu la 59 de ani sunt open mind. Uite, mi-am luat tenis colorați, vedeți, da? Colorați.
Carmen, dacă n-a existat, cred că ar trebui să te inventăm la cât de exotică și de plină de viață și de provocătoare în cel mai constructiv sens al cuvântului. Și totodată ai făcut foarte multe pentru vinul românesc în ultimii 10 de ani. Sunt greu de digerat. Mulțumesc pentru aprecieri, dar sunt greu de digerat. Asta e ghinion. O spune soțul sau o spun partenerii? O spune toată lumea. Nu ți-am spus că de ieri am luat pe unii, tac, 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 uite așa-i toc și am terminat, luni le scriu mail-uri. E și tu greu de digerat, dar să știi că lumea te iubește și te îndrăgește așa sper. cum ești tu. Pentru că ești directă, ești tranșantă și știi cum e, mai bine lucrurile spuse pe nume. Și ca să închidem frumos, ceva legat de viitor. Cum vezi vinul românesc peste 50 ani de zile? Dacă lumea înțelege și sper că înțeleg ce au de făcut și iară vin și spun, promovarea aceea pe care o faci și tu și alții la nivel internațional, turismul oenologic este de mare viitor, pentru că în felul acesta, cum îl văd iarăși mă întorc, îl văd sus. Se va face o selecție, va veni o perioadă grea, se va face o selecție, unii mor, alții trăiesc, că așa a fost din antichitate, de la facerea lumii. Normal. Nu trebuie să trăim cu toții, că degeaba. Dar cei care înțeleg, va fi un viitor frumos al vinului, pentru că chiar va fi un viitor frumos. Numai dacă nu vine vreo bombă atomică și dispărăm cu toții. Și pac, s-a dus și via și noi și crama și tot. Dar în rest, vinul românesc va fi pe val. Chiar va fi, pentru că avem vinuri bune. Avem oameni frumoși, vinuri bune, dar să ne maturizăm așa puțin. O zi minunată și încă o dată mulțumesc. A fost cu tare gust tot ceea ce ai împărtășit, cu multă sinceritate, cu... Prea multă, poate. Asta vreau să zic, cu neașteptat de puțină diplomație. Ghinion. Dar a fost și unul dintre multe motive, pentru care mi-am dorit să fii prezent aici, pentru că e un aport de care nu doar vinul românesc, dar și cei care participă la succesul acestuia au nevoie. Suntem o echipă, de fapt, noi distribuitori, împreună cu producătorii, împreună cu cei care promovează, practic facem o echipă. Că mai sunt disensiuni, ok, dar suntem o echipă care mergem mai departe, care promovăm ceea ce trebuie. Dragilor, vă mulțumesc că ne-ați ascultat, că ne-ați urmărit. Vă invit să fiți aproape, să vă înscrieți la canalul de YouTube Wines of Romania, să vizitați platforma, să descoperiți aplicația Wines of Romania. Într-o zi, două va fi și pe Samsung, că eu n-am putut să o descarc. Este de mâine dimineață. De mâine dimineață, deci o să fie și pe Samsung, numai pe iPhone și pe alte. Dar știi ce zic eu, Carmen? Când o să fie difuzat acest episod, deja o să fie descărcat de foarte multe Samsung-uri și Android-uri. Să sperăm! Păi deja e în top 30 pe Apple, așa că eu zic că am făcut o treabă bună. Foarte bună chiar. Așadar, ne vedem data viitoare cu un nou episod Wines of Romania Podcast. Noroc! Zi minunată! Wines of Romania Podcast.